Бельчане 9 июня участвуют в определении судьбы Европы. Жители, обладающие гражданством Румынии, пришли на голосование, чтобы выбрать депутатов Европейского парламента. Касы Олегу экипы, харесан репрезенте интересили, амелия фамилии мелия цари мели, на парламенту европян, амелия спичеме бунь, интерчеме бунь, сперам, держа урмează с видим результатели. Пентру пачем, примурын, най мая фост ин Европа, am mai locuit o perioadă scurtă acolo, știm cum e și vrem să fie și aici la fel. Pentru că toți românii de pe planetă votează în ziua de azi. Pentru ca românii să se unească în cel mai apropiat timp. În primul rând vreau ca Republica noastră să fie susținută în cursul ei european de niște parlamentari cinstiți cu simțul datoriei. Viitorul Moldovei și speranța de unire cu Uniunea Europeană și împreună cu România. Noi azi depindem de Uniunea Europeană 100%. Numai cu ajutorul Uniunii Europeane scăpăm și de mizeria rusească și de ocupație și de tot, un cuvânt murdar, cum zic moldovenii, de rapă, nu este. Многие приходят на голосование семьями, а молодежь не остается в стороне от столь важного избирательного процесса. Toată familia, fiindcă toți suntem cetățeni români și nu suntem indiferenți de viitorul nostru, în primul rând, a Republicii Moldova. Am ales o formațiune politică care cât de cât sunt avocații Republicii Moldova în Parlamentul European. Mulțumesc frumos! Pentru că zi bună! Ziua bună! Pare de ce să nu iasă. Pentru că e foarte important să ne deprindem să ieșim la vot, dar și să fim un cetățean responsabil cu activitate civică, cu activitate, să ne implicăm în politică, pentru că chiar e important parcursul european sau parcursul unei țări. В Бельцах можно проголосовать на территории консульства Румынии и лицея Михай Еминеску. Люди начали активно приходить к избирательным урнам с раннего утра, пока на улице не так жарко. Не было никакого инцидента, секция саботат на ура фикса, не было инциденты, до этой ура 160 de persoană votat la această secție. Да. Deci, la ora 10.30 s-au prezentat peste 210 votanți la secția 615. Oamenii vin, cetățenii cu drept de vot vin și sunt foarte încântați că pot să-și exercite acest drept. De asemenea, sunt încântați de condițiile prezentate de noi. La ora 10.30 au votat aproximativ 2000 de persoane în nordul Republicii Moldova. În nordul Republicii Moldova sunt deschise 17 secții de votare, două în Bălți și câte una în fiecare raion. Procesul de vot a început la ora 7, fără incidente, toate secțiile au fost deschise la timp. Румынскими паспортами обладает около 1 миллиона граждан Республики Молдова. В бюллетенях представлено 12 партий и альянсов, а также 4 независимых кандидата. Румыния будет представлена в Европарламенте 33 депутатами из 720.